Bună seara! Astăzi citim întrebările de ce, scrisă de Simona Epure, de la poezia Vreau să cresc mare. Aș vrea și eu să cresc mare, să nu-mi spună fiecare că nu pot să zic nimic câte vreme încă-s mic. Eu vreau înghețată în cupe, dar bunica-mi dă iar supe și mă ceartă de nu pot să termin castronul tot. Zice să mănânc spanac, legume care nu-mi plac, piure cu multă salată când eu vreau doar ciocolată. Tata vrea să fiu sportiv, dar pot fi competitiv când merg doar cu tricicleta, rolele sau trotineta. Iar mama îmi spune povești. Pui mic, trebuie să crești cu zâne, basme și zmei, cu un smash nivelul 3. Cei mari stau seara târziu, cred oare că eu nu știu cât de bine se distrează după ce se înoptează? Vă spun că m-am plictisit să fiu mic, am obosit, fac doar lucrurile ce nu-mi plac, astăzi nu mai vreau spanac. Mai ne citim poezia Întrebările de ce. Pa, pa!